Bună seara tuturor! În a noua săptămână de îndrumare, da, suntem în acest program de 9 luni de zile și dăruim uleiuri esențiale cu grad terapeutic tuturor celor care se confruntă cu diverse situații în viața lor. De ce facem acest lucru? Pentru a arăta tuturor că există și o altă variantă sau să ne întoarcem spre varianta știută de către strămoșii noștri, iar prin această variantă mă refer la natură. Da, există o variantă care poate să ne ajute în provocările vieții și prin asta mă refer atât a cele fizice cât și cele emoționale, care nu are efecte secundare și pe care corpul nostru o cunoaște mai bine decât medicina clasică și medicamentele de sinteză sau așa cum se numesc în zilele noastre. În această săptămână de îndrumare, noi v-am dăruit uleiuri esențiale care să vă ajute în a vă susține corpul spre autovindecare dacă vă confruntați cu provocări ale căilor respiratorii inferioare, iar prin acestea ne referim strict la laringe, trahee, bronhii. Iar în această săptămână vom vorbi atât în ceea ce privește copiii, cât și în ceea ce privește adulții. Deci, practic, echilibrăm organismul cu ajutorul naturii. Ce se va întâmpla? Timp de 5 zile vă vom îndruma cum să folosiți protocolul primit. Vom discuta despre cauzele emoționale ale acestui dezechilibru și vă vom prezenta metode simple prin care să vă mențineți corpul în echilibru, atât acum cât și pe viitor. Tot ceea ce trebuie să faceți este să ne fiți alături pe parcursul acestor zile, să folosiți protocolul conceput cu atenție pentru voi și să ne povestiți cum vă simțiți. Atât dacă vreți prin mesaje pe Facebook, aici, când sunteți cu noi, cât și persoanelor care v-au oferit acest protocol, pentru că dacă ei v-au dăruit acest protocol, știu foarte bine cum să îl folosiți și știu foarte bine dacă apar diverse provocări să vă ajute în acest sens. Deci, țineți legătura cu cei care v-au dăruit aceste uleiuri esențiale în această săptămână. De ce noi spunem că aceste uleiuri esențiale sunt minunate și de ce vrem să le împărtășim cu toată lumea? Pentru că sunt foarte multe uleiuri esențiale pe piață, dar nu toate uleiurile esențiale pe care noi le găsim pe piață sunt terapeutice, în sensul în care o să vă ajute corpul. Foarte multe dintre ele sunt sintetice. Și de ce sunt foarte multe sintetice? Pentru că în ultima vreme a fost așa un trend mare de a ne întoarce spre natură, dar producătorii au vrut să mai taie un pic și din calitatea uleiurilor, să facă și, să împace, cum s-ar zice, și capra și varza. Să facă și un preț bun al uleiurilor, dar să facă și o cantitate mare, deci profit foarte mare. Și atunci au tăiat mai mult din partea calității decât a profitului și o să găsiți foarte multe uleiuri esențiale care sunt sintetice. Ele practic nici măcar n-au o picătură, să zicem, de ulei esențial de lămâie. Sunt practic create în laborator, folosite foarte multe substanțe chimice care nu sunt foarte sănătoase pentru corpul nostru, de aceea
prețul lor este foarte scăzut. Aici v-am pus-o ca și referință. Pentru o sticluță de ulei esențial de lămâie se folosesc 45 de lămâi ca să obținem o sticluță de 15 ml de ulei esențial de lămâie. Eu am aici grefă. Eu vă arăt doar sticluța să vedeți cam cât înseamnă 15 ml de ulei esențial. Deci se folosesc 45 de lămâi. Dacă facem un calcul cam cât este 1 kilogram de lămâie, eu vreau să vă gândiți dumneavoastră, matematic vorbind, dacă plătim și ambalajul, și designul, și firma producătoare, și distribuitorii, dacă o sticluță de lămâie pe care mulți dintre noi o pot găsi în diverse farmacii naturiste, de la alte firme, poate costa, să zicem, 10 lei. Dacă stăm și calculăm doar numărul de lămâi care trebuie folosite pentru a produce această sticluță de 15 ml de ulei esențial. Nu numai că ele sunt ieftine și bine, puteți să spuneți acum, da, ok, prefer să dau bani mai puțini. Ok, preferați să dați bani mai puțini, dar vă gândiți oare mai ales la la efectele secundare care se pot produce, mai ales că în această săptămână noi vorbim despre căile respiratorii. În momentul în care inhalați, chiar dacă aveți o lămpiță de aia micuță și inhalați ceva sintetic, toți vaporii vor ajunge pe căile dumneavoastră respiratorii și de aia în zilele noastre sunt foarte, foarte multe persoane care se confrunte cu dezechilibre ale căilor respiratorii și nu numai, dar acele respiratorii sunt foarte obișnuite în zilele noastre. De aceea eu vă rog să fiți atenți când achiziționați un ulei esențial de 5 sau 10 lei și să vedeți dacă într-adevăr calitatea lui și își merită și sănătatea dumneavoastră, să puneți în balanță calitatea și sănătatea dumneavoastră și să vedeți dacă se merită. Noi, ceea ce v-am oferit sunt uleiuri esențiale pure, în care producătorul nu a tăiat din calitatea produsului, este un producător corect și veți afla asta pe pielea dumneavoastră în decursul acestor 5 zile. Un alt fel de ulei esențial pe care îl găsim pe piață sunt cele alimentare. Pe cele alimentare le găsim ca și coloranți în alimente de obicei și sunt foarte, foarte largi în ceea ce privește industria alimentară, de la colorarea și darea unui gust de lămâie în înghețate până la, pot să zic, mezeluri și alte preparate. Și a treia categorie sunt uleiurile esențiale cu grad terapeutic. Din această categorie fac din toți producătorii din lume doar 1% din uleiurile esențiale sunt cele cu grad terapeutic. Și asta pentru că sunt foarte puțini producători care, într-adevăr, au grijă de calitatea produselor și de aceea ei, într-adevăr, sunt cei de top. Printre acestea sunt și cei de la doTERRA, uleiurile pe care voi le-ați primit spre a le folosi în această săptămână. Ce înseamnă gradul acesta terapeutic pe care eu tot îl spun în continuare? Gradul acesta, de fapt, prin acest grad, uleiurile esențiale sunt testate și sunt 9 teste de laborator prin care ei testează uleiurile și nu testează uleiurile lor, nu sunt testate doar de ei, ci și de alte companii din afara celor de la doTERRA, pentru ca ei să se asigure că uleiurile lor sunt la standardele necesare.
Iar toate datele acestor analize le găsiți pe un site, se numește www.source2u.com și le puteți verifica. Fiecare sticluță de ulei esențial se poate verifica pe site-ul acesta, ei fiind și foarte transparenți. Eu acest lucru nu am găsit la nicio altă companie, nemai luând în considerare, practic, un magazin naturist care vinde tot felul de uleiuri de la toate companiile. Eu chiar nu am găsit una, în afară de doTERRA, care mie să-mi arate, uite, asta, analize au trecut uleiul respectiv și este bun pentru folosință. De asta ei dau și au foarte mulți consumatori în întreaga lume. Cum se pot folosi aceste uleiuri esențiale? Aromatic, cu toții cred că deja v-ați bucurat de aroma sticluțelor pe care le-ați primit în dar și cu toții știm foarte mult despre această parte aromatică. Partea terapeutică nu toată lumea o știe, dar o veți învăța în această săptămână. Aromatic, practic, puteți să inhalați fie din sticluță, fie puneți în palme și pur și simplu inhalați. Veți simți imediat diferența între uleiurile de calitate și celelalte uleiuri. Sau puneți într-un difuzor. Cei de la doTERRA au și difuzoare. Sunt unele kituri, se numesc, mai multe produse care au difuzoare gratuite, le primiți practic gratuit. Acesta este un difuzor cu ultrasonic, practic nu încălzește apa, ci pur și simplu puneți apă până la semn, ulei esențial, 4-5 picături și îl lăsați să funcționeze. Asta are 10 ore, până la 10 ore de funcționare. Cele care încălzesc, difuzoarele care încălzesc uleiurile esențiale, vă rog să le evitați pentru că distrug calitatea uleiurilor. Și indiferent cât de bune o să fie uleiurile, difuzorul o să le distrugă calitatea și atunci nu vi le recomand. Când îl băgați în priză, el o să vă dea practic aici, o să observați cum ies vaporii și chiar puteți să faceți inhalațiile pe care le știm noi de la bunica direct din difuzor, pentru că nu o să simțiți vaporii aceia tari. Să închid. Apoi, topic. Cred că toată lumea știe o aplicare topică, practic se face cu ajutorul uleiurilor esențial, câteva picături pe piele, plus deasupra puneți un ulei purtător. Prin ulei purtător, noi ne referim la ulei de măsline chiar, la ulei de susan, ulei de germen de grâu, orice ulei găsiți dumneavoastră și credeți că este bun pentru un masaj. Aceasta înseamnă aplicare topic. doTERRA are și rolonuri gata făcute, în care are uleiul esențial plus uleiul purtător și practic pur și simplu îl aplicați pe piele. Și a treia variantă, cea pe care mie mi s-a părut super wow, a fost aplicarea internă. Eu nu am mai văzut la altă companie că se poate recomanda sau că uleiurile esențiale se pot lua intern până la compania doTERRA. Pur și simplu cele, în special citricele, pentru că sunt uleiuri foarte blânde, se pot lua intern și alte uleiuri se pot lua intern, dar trebuie să vă consultați îndrumătorul pentru că unele sunt foarte puternice și nu se recomandă a fi luate intern sau sublingual direct. De aceea vă recomand să vă contactați îndrumătorul. Și da, ele se pot lua intern. Eu le pun sub limbă sau sublingual cu puțină în apă. Puteți să puneți în capsulă
Și chiar să dați savoare mâncării. Eu folosesc oregano, de exemplu, dar nu o picătură, ci folosesc o scobitoare, pur și simplu pun pe vârful sticluței o scobitoare și pun, de exemplu, în paste. Mie îmi place foarte mult, sau busuiocul, depinde ce voi preferați. Sunt foarte puternice, de asta am zis că nu vreți să faceți mâncare cu oregano, vreți să doar să-i dați un pic de savoare. Acestea sunt cele 3 feluri în care dumneavoastră puteți să folosiți uleiurile esențiale. De ce vă zic de faptul că aromaterapia, de fapt, nu prea este, terapia din aroma, din cuvântul aromaterapie, nu este foarte cunoscută în zilele noastre, cel puțin, pentru că nu multe lume a dat importanță acestui lucru și de asta suntem noi aici, pentru a vă explica cât de importantă este. Practic, noi în creierul nostru avem foarte multe nervi olfactivi, avem o membrană olfactivă, un nerv foarte olfactiv care pur și simplu procesează aromele. Iar sistemul limbic este un sistem foarte important în creierul nostru, care are legătură nu doar cu mirosul, dar și cu amintirile. De aceea, de foarte multe ori, noi ne aducem aminte de mirosul de lavandă sau pur și simplu trecem pe stradă și, nu știu, miroase a cartofi prăjiți, este bine foame după cartofi prăjiți. De aia sistemul olfactiv joacă un rol foarte, foarte important în viața noastră. În momentul în care noi mirosim un ulei esențial de lavandă, de exemplu, moleculele pătrund în nas, iar odată cu aerul inspirat se fixează pe receptorii zonei olfactive a mucoasei nazale, iar de acolo sunt duse în contact cu celulele specializate din creierul nostru, și acolo semnalele sunt transmuse către neuronii olfactivi, iar de acolo către creier. Practic, impulsul ajunge foarte, foarte repede, de aceea de multe ori o să vedeți că o durere de cap vă poate trece aproape instantaneu, spunem noi, în câteva minute, după ce ați mirosit, de exemplu, mentă sau ați pus pe tâmple 2 picături de mentă. Cât de repede acționează, așa cum v-am spus, foarte repede, da. Când sunt inhalate, uleiurile ajung către creier în 22 de secunde. Când sunt aplicate pe piele, acțiunea durează undeva la 2-3 minute până când moleculele ajung în fluxul sanguin. Iar în 20 de minute, moleculele de ulei esențial penetrează toate celulele din corp. De aceea este foarte important, vă dau un exemplu, când mergeți la masaj, un masaj, o sesiune de masaj durează undeva la 30 până la 40 de minute. Dacă cineva va lua analize de sânge după o sesiune de masaj, bineînțeles, dacă masajul decurge cu uleiuri esențiale terapeutice, o să găsească în sângele vostru, practic, molecule de ulei esențial. Cam cât stau ele în organismul nostru, pentru că și această întrebare o primesc foarte, foarte des, undeva între 2 până la 5 ore de la aplicare. Sunt metabolizate în organism și sunt și eliminate. De aceea o să vedeți că noi în protocoalele noastre vă spunem să le folosiți în acest interval de timp și a fi reaplicate. Pentru că nu contează neapărat cantitatea pe care o aplicați, contează perseverența și timpul pe care îl aplicați.
Degeaba puneți 20 de picături de ulei esențial odată și credeți că ați făcut o doză șoc, pentru că nu există așa ceva. Corpul dumneavoastră o să metabolizeze cât trebuie, iar excesul va fi eliminat din corp în acest interval de timp. Și apoi trebuie reaplicate pentru a vă susține corpul din nou. Despre diluție, am aici o schemă asupra diluției, pentru că diluția este foarte, foarte importantă în ceea ce privește uleiurile esențiale. Ele sunt foarte puternice, iar dumneavoastră trebuie să luați în considerare acest lucru, a nu pune în exces, pentru că vă puteți trezi cu diverse arsuri, să zicem, ale pielii. La fel, să fiți foarte atenți atât la copii, cât și la persoane în vârstă sau cei care au afecțiuni ale pielii. Mai puțin este mai bine de foarte multe ori. Oricum, noi în protocoalele noastre deja am luat în considerare acest lucru. Eu vă spun pe viitor, celor care vor vrea să intre în această lume a noastră, să țină legătura cu îndrumătorii, adică cu persoanele care le-au oferit aceste mostre, pentru a câștiga experiență și ei în ceea ce privește diluția. Protocoalele pe care le-am oferit. Știu că avem copii în această săptămână de îndrumare și vreau să felicit pe această cale părinții, pentru că sunt niște părinți deja împuterniciți, niște părinți care vor să aibă grijă de copiilor în cel mai natural mod. Eu mi-aș fi dorit pe vremea când eram eu mai mică ca mama mea să fie avut această posibilitate, dar pentru că nu a avut-o, uite, eu vă felicit pe voi acum pentru că faceți acest lucru. Felicitări încă o dată că ați ales o cale mult mai blândă și naturală de a vă îngriji și a vă susține corpul micuților. V-am oferit v-am dăruit două mostre. Este unul se numește Flu Bomb, așa este denumirea, de fapt este un ulei de susținere, o combinație de uleiuri de susținere a corpului în ceea ce privește provocările respiratorii. Aveți într-un rolon, deja rolon se numește sticluța cu biluță, câte 3 picături de ulei esențial On Guard, lămâie, mentă și o picătură de ulei esențial de tămâie, oregano și melaleuca sau arbore de ceai. Acest amestec îl aplicați de 3 ori pe zi, așa cum v-am zis, trebuie aplicat mai des pentru că corpul metabolizează uleiurile și sunt eliminate din corp, pe tălpile copilului și pe spate. De ce pe tălpi? Pe tălpi avem terminațiile nervoase a tuturor organelor din corp, iar pe spate, de asemenea, este o zonă foarte importantă, mai ales că uleiurile o să intre mult mai blând în corp și o să aveți o legătură, prin masaj se creează acea legătură minunată între prunc și părinte. Și vă rugăm să le folosiți dimineața, la prânz și seara, foarte important asta. Iar într-o sticluță micuță aveți de 1 ml, către 5 picături de ulei esențial de lavandă, de ier, este o combinație din alte uleiuri, arbore de ceai, 2 picături de ghimbir. Acest amestec, vă rugăm să-l puneți, să-l amestecați, da? În 200 de grame de sare grunjoasă, sarea aia pe care o știm noi românească, de murături. Și să puneți într-un borcan. Pur și simplu agitați foarte bine borcanul cu acest amestec de uleiuri și sarea grunjoasă. Din acest amestec luați câte o lingură și puneți în fiecare seară în cadă. Dacă credeți
și apoi stați cel puțin 10 minute, faceți o băiță, nu, o joacă cu copiii dumneavoastră în cadă, timp de 10 minute, pentru ca aceste uleiuri esențiale să intre în corpul micuților și aburii să pătrundă în căile lor respiratorii. Dacă vi se pare prea mult să faceți băițe la copil timp de 5 zile, o puteți alterna cu o băiță la picioare, în sensul în care în această seară faceți o baie o baie normală, iar mâine, într-un lighenaș, puneți același amestec sau dacă același amestec în lighenaș și țineți copilul 10 minute în acest amestec. Eu spun că 5 zile la rând să-i faceți baie nu este prea mult. Unii părinți cred altfel. Rămâne la latitudinea dumneavoastră cum credeți. După ce folosiți băița, la fel aplicați rolonul și pur și simplu vă bucurați de o seară minunată cu micuții voștri. Protocolul pentru adulți este un pic altfel. Noi am folosit aplicarea topică pentru copii, pentru că mulți dintre ei, până la o anumită vârstă, nu au voie să ingereze uleiurile esențiale. Ingerarea uleiurilor esențiale este pentru adulți. De aceea, voi, adulții, ați primit într-o sticluță de 1 ml câte 6 picături de ulei esențial din OnGuard, scuzați-mă, lămâie, mentă și câte 2 picături de ulei esențial de tămâie, oregano și arbore de ceai. Acest amestec vă recomand să îl puneți într-un borcan de miere de 200 de grame și l-amestecați bine și pur și simplu luați de 3 ori pe zi din acest amestec după mese. O să vă ajută foarte mult, iar invitata de mâine o să vă explice cam cum ajută acest amestec pe căile respiratorii. Foarte important, după mese. Și chiar o să vă ajute să nu mai mâncați dulce, pentru că mierea plus uleiurile esențiale o să vă ajute în acest sens. La fel, aveți într-o sticlă de 1 ml 5 picături de ulei esențial de lavandă, arbore de ceai și 2 picături de ghimbir. Acest amestec îl combinați la fel cum v-am zis la copii, de data aceasta cu 100 de grame de sare grujoasă, dar doar jumătate din sticluță combinați așa, într-un borcan. De asemenea, faceți baie în fiecare seară cu câte o lingură din acest amestec. Ce va rămasă în sticluță, vă rog să puneți în palme în fiecare dimineață și seara și pur și simplu să inhalați. Atât trebuie să faceți, să inhalați pentru a vă ajuta căile respiratorii superioare, dar și o să vă ajute și la cele inferioare să îi elibereze. O să simțiți cum vi se eliberează practic toată fața și chiar și pieptul. Acesta este protocolul. Dacă vreți să faceți o poză sau să reveniți către acest video, cu mare drag, nu este foarte greu de făcut. Din punctul meu de vedere este simplu. Protocoalele sunt alese cu atenție și așa cum ați văzut, ele sunt diferite ca și cantitate între cele de adulți față de cele pentru copii. Acum eu am o invitată specială, Adina Zaharov, care o să vă explice cauzele emoționale ale dezechilibrilor căilor respiratorii inferioare, pentru că, nu știu, noi vrem să vă facem cunoscută și partea emoțională, pentru că de foarte multe ori partea emoțională este mai importantă decât partea fizică. Întâi noi reacționăm emoțional, iar apoi fizicul nostru practic ne dă semnalele acestor dezechilibri.